Să-l sun pe frate-miu, că ăla e ce fericit. Da, vreau să pun și cu bucățica aia așa mică, scurtă, Cum se să nu se răstoarnă. răstoarnă? Categoric, de raiat. Normal. Păi atâta să fie numai, intră roata. E de ajuns cu de raiat. Să face bine domnul că primează, să dea Dumnezeu să dea pe Washington, ca să vadă ce-i România noastră. Tot nu s-ar face nimic. Poftim? Tot nu s-ar face nimic. Niciodată. Aici în România n-ai să mai mergi. Grabă la un muzeu, ceva. Aia da. Să ducă calea ferată sau ce? Da. Și la Bacău pe unde merge? Ești? Până la Deva. Am intrat cu Fruia. Ai venit pe Alba Iulia, Orăștie. Nu fost și eu la mai ce papacare. Ai văzut? Ce galbene floare soarele.